Acum. Tatăl nostru care ești în ceruri, Doamne, în numele scump al Fiului Tău, ne-am adunat și în seara aceasta în jurul cuvântului Tău ca să Te rugăm, Doamne, să ne vorbești, să ne ajuți să venim mai aproape de Tine. Știm că în sabat apropierea, Doamne, rugăciunile, toate sunt într-un mod deosebit și este dorința Ta și trebuie să devină și dorința noastră de a fi mai aproape de Tine și mai aproape unii de alții. Te rugăm să ne ierți pentru toate câte am greșit și săptămâna aceasta. Te rugăm să reverși Duhul Tău, Doamne, ca să putem să aducem întreaga roadă, să ne deschizi mintea și inima și să ne ajuți ca voia Ta să o împlinim pe acest pământ. Ai milă și îndurare mai departe, Doamne, de fiecare dintre noi, de familiile noastre, de toți cei ce locuiesc pe acest pământ, ca fiecare să Te cunoască și cât încă este har să se întoarcă la Tine. Amin. Îți mulțumim, în numele Fiului Tău Te-am rugat. Amin. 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 Vă salut cu pacea Domnului și pentru că am intrat în ziua de sabat, vă doresc tuturor un sabat binecuvântat. În seara aceasta vom continua studiul Apocalipsei. Suntem la capitolul 6, am studiat primele 4 sigilii și în seara aceasta vom studia sigiliul al 5-lea. Doar vreau să ne reamintim, pentru că în primul studiu din acest capitol 6 am amintit că astăzi printre noi apar diferite interpretări, adică aceste 7 sigilii sunt interpretate ca împlinindu-se astăzi. Astăzi și în viitor, bineînțeles. Noi, din ceea ce am studiat, ne ținem de interpretarea pe care au dat-o pionierii noștri, pe care eu personal cred că este corectă, logică, ușor de înțeles și ușor de explicat, în timp ce interpretările de astăzi sunt, pot să spun, speculații. Am ascultat câteva prezentări și vă pot spune că sunt speculații fără un suport biblic. De aceea cred că lumina pe care Dumnezeu a dat-o pionierilor trebuie să rămână până la sfârșit. Știți, prima viziune a sorei White, când a văzut poporul Advent călătorind către cetatea cerească, în spatele lor a fost o lumină care lumina întreaga cărare până la cetate. Vă amintiți, este în Experiențe și Viziunii, prima viziune, lumina din spatele lor ce reprezintă? Domnul Iisus. Nu. Ellen White spune acolo clar, îngerul i-a spus că lumina aceasta este? Cele 3 soli îngerești. Nu. Mai precis. Scriptura însăși, cuvântul lui. Nu. Deci dacă deschideți cartea veți vedea, spune acolo este strigătul de la mezul nopții. Da. Aceasta este lumina din 1944 care va lumina cărarea până la intrarea în cetatea cerească, Noul Ierusalim. Și bineînțeles, pe parcursul călătoriei lor, Dumnezeu descoperea și mai multă lumină. Ellen White spune foarte clar că principiile fundamentale de credință au fost stabilite și poporul Advent a fost așezat pe o platformă solidă, de neclintit. Și mai departe, în viziune, a văzut diferite persoane coborând de pe platforma, uitându-se la ea și a început să o critice, că nu este bună, că nu este desăvârșită, că trebuie corectată, că trebuie îmbunătățită. Și din păcate, în timpul nostru vin tot mai multe persoane cu așa numită lumina nouă,
crezând că prin această lumină vor face platforma pe care Dumnezeu a pus poporul Advent mai bună. Și aceasta, sora White spune că este o mare greșeală. Da. Acum, seara aceasta vom studia al 5-lea sigiliu. Dacă vă amintiți, al 4-lea sigiliu acopera perioada care biserici? Care a fost a 4-a biserică? Tiatira. Tiatira. Așa este, Tiatira. Și haideți să vedem acum în continuare ce a văzut Ioan când s-a deschis al 5-lea sigiliu. Citim Apocalipsa 6, 9 și 10. Aș vrea să ridicați mâna, cei care doriți să citiți, ca să fie ordine. Sora Gabriela. Și când a deschis al 5-lea sigiliu, am văzut sub altar sufletele celor ce au fost uciși pentru cuvântul lui Dumnezeu și pentru mărturia pe care au ținut-o. Și strigau cu voce tare, spunând: Până când, Doamne sfânt și adevărat, nu judeci și nu răzbun sângele nostru de la cei ce locuiesc pe pământ? Da. Deci, atunci când Domnul Hristos a deschis al 5-lea sigiliu, Ioan vede ceva foarte interesant. Vede un altar și sub acest altar vede sufletele celor ce au fost uciși pentru cuvântul Dumnezeu și pentru mărturia pe care au ținut-o. Și nu doar că a văzut aceste suflete, ci ei le strigau cu voce tare. Strigau Domnului, da? Până când, Doamne? Până când vei răbda? Până când nu judeci și nu răzbuni sângele nostru de la cei ce locuiesc pe pământ? Acum, primul lucru care aș vrea să vedem este când au fost, despre care suflete este vorba aici. Când au fost aceste suflete ucise? Și imediat vreau să vă spun că întreb lucrul acesta pentru că am citit de articol de un pastor foarte cunoscut, nu vă spun numele, în care spune că aceste suflete ucise sunt toți cei care au fost omorâți de la Abel până la 1798. Și când vom vedea în următorul verset, spune că mai trebuie completat acest număr, se referă la martirii din timpul nostru. Total pe lângă. Cum? Nu am înțeles. Bun. Haideți să vedem ce părere aveți în contextul, deci să ne ținem de contextul sigiliilor, care ar fi aceste suflete ce au fost uciși. Adică sunt niște martiri, oamenii care au murit pentru cuvântul Dumnezeu și pentru mărturia pe care au ținut-o. Sunt cei din Evul Mediu, cred că. Bun, de ce așa credeți? E bine, ok, fiecare are dreptul să spună părerea, dar ar fi bine să, dacă avem eventual, sau este doar așa o părere fără explicație. Dacă aveți explicație, spuneți de ce. De ce ar fi doar aceste suflete care au murit în timpul Evului Mediu? Și nu spune acolo pentru că cei doi martori zăceau în piețe, acoperiți cu sac și cenușă. Și când spuneți Evul Mediu, la ce vă referiți? Până 1798? Nu, nu neapărat, până în 1536. Ok, bun. Avem o mână ridicată, sora Alina? Mă gândeam acum, pentru că studiem istoric, aici nu la fel. Nu e vorba de cei care au murit până în perioada aceasta. Până în perioada, adică ca și ani, a Bisericii Tiatira. Uh-huh. Adică secolele acelea sângeroase după Domnul Iisus Hristos. Așa. Foarte bine. Haideți să ne întoarcem la versetul 8. Care a fost solia din sigiliul al 4-lea?
Rog pe cineva să citească. Cine dorește? Sora Gabriela a ridicat mâna. Și m-am uitat și iată un cal gălbui și numele celui ce ședea pe el era Moartea și iadul venea cu el. Și li s-a dat putere peste a patra parte a pământului să ucidă cu sabia și cu foamete și cu moarte și cu fiarele pământului. Da, deci perioada Tiatirei sau sigiliul al patrulea i s-a dat celui care ședea pe cal, adică moartea, i s-a dat o sabie, nu? I s-a dat putere de fapt, nu sabie, să ucidă cu sabie și cu foamete și cu moarte și cu fiarele pământului. Este perioada persecuției papale, timpul când, vom citi mai târziu un citat din Spiritul Profetic, când a fost înființată Inchiziția, în care au fost uciși milioane de creștini, milioane de martiri. Deci, în context, al cincilea sigiliu, Ioan vede pe acești martirii care au fost uciși sub sigiliul al patrulea. Cum ei strigă către Domnul, până când, Doamne, până când vei permite că vrăjmașii tăi să ne omoară? Până când? De ce nu judeci? Da? Nu judeci și nu răzbuni sângele nostru. Și haideți să vedem care a fost răspunsul. Ce i s-a spus? Versetul 11. Sora Alina? Și li s-a spus că trebuie să se odihnească încă puțin timp, până când se va împlini și numărul părtașilor lor de servire și a fraților lor, care urmau să fie uciși ca și ei. Bun. Acum, dacă cei care au fost uciși, aceste suflete de sub altar, erau cei din perioada Tiatira, cine sunt acum cei care trebuie să împlinească numărul celor care trebuie să fie uciși ca și ei? Adică trebuie să se odihnească încă puțin timp, deci încă nu e timpul ca Domnul să judece, să răzbune, încă puțin timp, pentru că trebuie să se împlinească numărul martirilor care vor fi uciși la fel cum au fost ucise aceste suflete de sub altar. Da, sora Alina, ai mâna ridicată? Înțeleg, acum nu știu dacă înțeleg bine, dar de aici încolo până la revenirea Domnului Iisus Hristos, inclusiv ultimii martiri. Toți cei care vor muri pentru mărturia și pentru credința în Domnul Iisus Hristos. Bun. Haideți să vă întreb altceva. Judecata despre care aceste suflete strigă, când a început? La 1844. 1844, conform cu Daniel 7, 8, fiara va fi judecată, spune foarte clar. Și versetul este foarte clar. Judecata și răzbunarea Domnului începe după ce numărul celor uciși se va completa. De aceea nu poate să fie vorba despre cei care trăiesc sau care vor fi martirii în viitor. Ci este vorba despre puțin timp, timpul Reformațiunii, perioada Bisericii Sardes, în care a rămas încă un număr de credincioși să fie uciși. Am citit chiar astăzi, o să citesc doar o mică parte, dar Lowborough explică foarte frumos lucrul acesta și este logic pentru că al 6-lea sigiliu, când vom studia săptămâna viitoare, vom vedea că începe cu cele 3 semne din Matei 24, știți? Cu tremurul, căderea stelelor și noi știm în ce perioadă au fost aceste semne. Deci, sigiliul al 5-lea se referă la martirii care vor fi uciși în timpul acestui sigiliu, adică în timpul perioadei Bisericii Sardes, până 1798. Asta nu exclude că vor fi martiri în viitor, sau nu exclude că în trecut, în Vechiul Testament, au fost martiri. Nu? Abel a fost primul martir.
Dar acest sigiliu se aplică în mod special la cei uciși sub sigiliul al patrulea, aceste suflete le vede Ioan, care strigă, Doamne, când vei judeca, când ne vei răzbuna? Și se spune să se odihnească încă puțin timp. A rămas puțin timp de care a fost dat papalității din cele 1260 de ani, încă puțin timp în care trebuie să fie uciși încă un număr de credincioși. Sora Teodora. Eu încerc să mă orientez pe axa timpului. Deci Sardes și cu Tiatira se suprapun, începând cu reformațiunea din 1517, vorbim perioada aceasta. Nu, deci Tiatira este perioada Evului Mediu până la Reformațiune. Anii 1500, da? Și Sardes este următorul period până la 1798, cam așa. Și atunci, cei 1260 de ani, de ce se încheie în 1798? Pe când? Cei 1260 de ani, de la 538 până la 1798, e perioada Tiatirei, nu? Nu. Nu, noi când am studiat bisericile am văzut că Sardes este timpul Reformațiunii. Da, bine, știu că există și unii care cred că Sardes a fost de la 1798 până la 1833, cam așa. Sunt diferite păreri în adventism de astăzi. Eu am spus mai devreme și despre acest sigiliu, sunt unii astăzi care cred că aceștia care trebuie să fie uciși sunt în viitor, adică martirii din timpul sfârșitului. Eu mă țin totuși de ceea ce pionerii au explicat și v-am spus, am citit astăzi special, am căutat mai multe informații și am găsit un articol foarte frumos scris de Lowborough în care explică acest sigiliu și nu doar el, și alții, dar în mod special am citit de la el și am pus aici un citat. Erau mai multe, bineînțeles că dar din cauza timpului am ales doar un singur citat. Mulțumesc. Ok. Haideți să citim acest citat acum. Dar cine vrea să citească? Haideți și el. Cine? Sora Valeria? Ok. Ei au fost uciși sub cel de-al patrulea sigiliu. Frații lor urmau să fie uciși în acel puțin timp în care trebuie să se odihnească. Când frații lor vor fi uciși ca ei, atunci avea să înceapă răzbunarea sângelui lor asupra celor care locuiesc pe pământ. Ceea ce cer martirii este judecata puterii care îi persecuta. Și aceasta avea să vină când se va împlini numărul părtașilor lor de servire și al fraților lor care urmau să fie uciși ca ei. Mai departe? Când ajungem la 1798, acest lucru s-a împlinit și a început judecata asupra papalității, care urmează să fie îndeplinită în consumarea și distrugerea acelei puteri până la sfârșit. Da, deci mă întorc la citatul prima parte. Ei, aceste suflete, au fost uciși sub cel de-al patrulea sigiliu. Exact ceea ce am spus, sub al patrulea sigiliu sau perioada Tiatirei, timpul Evului Mediu până undeva anii 1500, când a început Reformațiunea. Și, deci, Ioan este undeva în anii 1500. El vede aceste suflete strigând, până când, Doamne? Și atunci se dă răspunsul, mai aveți încă puțin timp să vă odihniți până când numărul celor uciși va fi completat. După aceea, Domnul va începe judecata acestei puteri care va ucide, care va persecuta. Și noi știm din Daniel, capitolul 7, acolo spune și 8, cele 2300 seri și dimineții, ca judecata, nu doar celor sfinți, dar și de asemenea și judecata acestei puteri persecutoare a început în 1844. Și este, bineînțeles, un proces care se va termina cu închiderea Harului, a doua venire, ba chiar și după 1000 de ani, când definitiv cei răi vor fi nimiciți. Dar, sora Teodora? Spune
așa mi-aduc eu aminte, judecata curvei se exprimă așa în acești termeni în Biblie? Nu știu că se folosește chiar termenul acesta. Eu m-am referit la Daniel, capitolul 7, știți, acolo când se vede Fiul omului cum vine pe nor în fața celor îmbătrâni de zile, îi spune că s-a așezat judecata și spune clar îngerul. Chiar acum găsesc să vă citesc. Daniel, capitolul 7. Doar puțin. Știm că Daniel, scuzați-mă, a văzut 4 fiare, după aceea 10 coarne și un corn mic. Spune așa, despre cornul mic. Și el va vorbi cuvinte mari împotriva celui prea înalt și va obosi pe sfinții celui prea înalt și va gândi să schimbe timpurile și legile. Iar ei vor fi dați în mâna lui până la un timp și timpuri și împărțirea timpului, adică 3 ani jumătate, 1260 de ani. Dar judecata se va așeza și ei îi vor lua domnia pentru a o mistui și a o distruge până la sfârșit. Da? Se va așeza judecata și capitolul 8 ne spune că judecata a început 1144, când îi se va lua stăpânirea cornului cel mic și în sfârșit va fi distrus până la sfârșit. Este exact ce spune Loboro în cartea lui, în Herald, de fapt, în acest articol, și este exact ceea ce descrie acest sigiliu, al 5-lea sigiliu. Frate Florin? Aș vrea să dau răspunsul Teodora, că a pus întrebarea dacă în Biblie se exprimă dacă este chiar judecata asupra curvei cele mari. Exact acestea sunt cuvintele în Biblie. Capitolul 17, versetul 1 spune: apoi unul din cei 7 îngeri care țineau cele 7 potire a venit de a vorbi cu mine și mi-a zis: vino să-ți arăt judecata curvei celei mari, așa, care șade pe ape mari. Deci exact așa se exprimă. Da, exact. Mulțumim. Da, deci cred că este clar, da? Deci, încă o dată să repet, sufletele care Ioan le-a văzut sub altar, strigând, sunt martirii care au fost uciși sub sigiliul al 4-lea, perioada Bisericii Tiatira. Și atunci când ei strigau către Domnul, până când, Doamne, când vă judeca, răspunsul este clar. Va trebui să vă odihniți încă puțin timp până când numărul celor uciși, ca și voi, adică la fel ca voi, va fi completat. După ce acest număr se va completa, va începe judecata. Și judecata a început 1844. Haideți să citim acum un citat din Spiritul Profetic. Este exact ceea ce am spus. Ellen White amintește Inchiziția aici. Da, frate Florin? În secolul al XIII-lea a fost înființat cel mai teribil dintre toate instrumentele papalității, Inchiziția. Prințul Întunericului s-a unit cu conducătorii ierarhiei papale. În conciliile lor tainice, Satana împreună cu îngerii lui stăpâneau mințile oamenilor nelegiuiți, în timp ce, nevăzut, în mijlocul lor stătea un înger al lui Dumnezeu, luând un raport teribil al hotărârilor lor nelegiuite și scriind istoria faptelor prea îngrozitoare pentru a fi văzute de ochiul omenesc. Mai departe. Babilonul cel mare s-a îmbătat cu sângele sfinților. Trupurile mutilate ale milioanelor de martiri strigau la Dumnezeu, cerând răzbunare asupra puterii apostate. Da. Deci secolul XIII este Inchiziția, în care un mare număr de creștini au fost uciși și, așa cum spune Sora White, trupurile mutilate ale milioanelor de martiri strigau la Dumnezeu cerând răzbunare asupra puterii apostate. Dar nu se putea până când nu se va împlinește profeția din Daniel, adică 1260 de zile sau 1260 de ani. Trebuiau să aștepte perioada aceasta care a fost dată papalității să se termine și după aceea, bineînțeles, a început judecata. Da, sper că e clar, da? Acum, un alt lucru care aș vrea să discutăm
Cum înțelegeți aceste suflete sub altar? Știți că acesta este unul dintre argumentele pentru cei care cred în nemurirea sufletului. Adică, iată, Ioan vede suflete sub altar care strigau. Cum putem explica acest verset? Noi știm că cei morți nu știu nimic, așa spune Biblia. Erau rugăciunile lor care erau adunate în altarul tămâierii acolo. Bun. Fratele Cornel. Omul când a fost făcut la început, a fost făcut din țărâna pământului, suflare de viață și s-a făcut un suflet viu. Și aia vrea să spună suflete sub altar. Noi suntem suflete vii. Da, aceste suflete au fost ucise. Cum ei strigau? Da, avem mai multe mâini ridicate. Frate Cornel, mai vrei să spui ceva? Nu, ascult încă în continuare răspunsul. Sora Teodora, fratele Florin, fratele Gabor Ștefan. Pe rând. E clar că este vorba de o exprimare plastică. Nu este ceva faptic, literal. Deci dacă ne gândim puțin, când ești dus la o ghilotină, care e ultimul lucru care îl faci? Este rugăciunea, pentru că altarul are legătură cu rugăciunea. Pentru mine asta îmi sugerează rugăciunile care au fost înălțate de oamenii care s-au jertfit de dragul Domnului Hristos și s-au adus jertfă pur și simplu. Eu așa am înțeles. Bun. Frate Florin? Răspunsul tot Biblia ni-l dă, cum strigă aceste suflete sub altar. Ne dă Petru, cel mai frumos exemplu care este. În a doua Petru spune așa: dar socotesc că este drept, cât voi mai trăi în cortul acesta, să vă țin treji aducându-vă aminte. În ce cort? Adică în trupul lui cât trăia el. Că știu că dezbrăcarea de cortul meu va veni deodată, după cum mi-a arătat Domnul nostru Iisus Hristos. Păi cum ținea? Dacă el se dezbrăca de corp, murea, trecea la odihnă. Cum mai putea vorbi Petru, deși e mort? Cum vorbesc acele sufletele de sub altar? Ele sunt moarte, rugăciunile lor nu mai au. La revedere, odată cu încetarea lor din viață, rugăciunile lor nu mai au încetat, clar, și rugăciune. Zice că în mormânt, în Daniel acolo, zice nu mai nici chibzuială, nici aia, nici aia, nici aia, nici aia. A încetat tot. Cum vorbesc sufletele de sub altar? Prin noi, fraților. Ei, deși sunt la odihnă, cuvântul lui Dumnezeu strigă, pentru că noi strigăm astăzi. Până când, Doamne, zăbovești să vii? Până când? Deci nu e plastic, este chiar adevărat, numai că ei ce? Zice că Dumnezeu e Dumnezeu al celor vii, nu al celor morți. El cheamă chiar și dacă sunt, cum ar fi, Pavel este viu. Dar cum e viu? El e la odihnă, dar el vorbește și astăzi. Cum vorbește Pavel? Nu spune serva Domnului, zice, lăsați morții să vorbească. Cum vorbesc morții? Prin scrierile lor, fraților. Vedeți, ei vorbesc prin noi. Cum? Cuvântul ăsta care e viu, el prin noi se transmite. Asta cred eu. Okay. Fratele Ștefan a dat mâna jos. S-a răzgândit? Păi a fost fratele prea explicit și cred că a dat un răspuns corect. Ok. O mare... S-au atins niște idei, dar vreau să citesc două versete, dacă se... Deși și dintr-unul se poate înțelege, dar că am ales să le citesc pe ambele pentru că sunt mult mai explicite. Okay. Geneza 4:10 zice așa: Dumnezeu i-a zis, ce ai făcut? Sângele fratelui tău strigă din pământ la mine. A fost pregătit de citit. Da? Așa, da. Și în Evrei 12. Așa, și acela a fost pregătit, dar l-am șters după aceea. Da. Citește. Spune așa: de Iisus, mijlocitorul noului legământ, și de sângele stropuirii care vorbește mai bine decât sângele lui Abel. Eu cred că fapta în sine vorbește aici, adică limbajul într-adevăr este unul metaforic, dar fapta în sensul că a murit ca martir, s-a sacrificat, este o mărturie vie. Așa cum Ștefan, când a fost ucis cu pietre, a fost o mărturie vie în conștiința tuturor celor care au fost prezenți.
inclusiv în conștiința lui Pavel. Și asta cred că vorbește, fapta în sine. Deși este un limbaj metaforic, părerea mea. Ok. Da, sora Teodora a ridicat iarăși mâna și după aceea sora Alina. Toți care am spus, am explicat bine, așa este influența acelor persoane, pentru că cea mai puternică mărturie a fost vărsarea de sânge a martirilor. Și Satana și-a dat seama că prin moarte mai mulți erau inspirați. Deci acest sacrificiu suprem are putere și strigă la Dumnezeu, adică nedreptatea în sine strigă, iar Dumnezeu, eu sunt uimită în câte situații Dumnezeu pare că a uitat, dar mă încurajează expresia că strigă cu voce tare. Bun. Sora Alina? Mă gândesc ca și în orice alt caz al subiectelor diferit înțelese de noi față de alte denominațiuni, este foarte important să cercetăm subiectul în întregul Bibliei. Pentru că atunci când vrem să expunem și o să spunem, da, era plastic și eu cred lucrul ăsta, da, era metaforic. Ni se va spune, da, de ce alte lucruri le interpretați literal și altele unde vreți voi spuneți că, și asta nu pentru că vrem noi, dar asta ni se spune de către alți frați și cred că dovada supremă este aceasta, de a interpreta și de a înțelege în întregul context al Bibliei. Da. Ce înseamnă subiectul despre starea morților. La fel și cu sabatul și la fel cu orice alt lucru. Altfel nu o să ajungem la nicio... Chiar dacă noi înțelegem pentru noi, este foarte important pentru că noi știm că acest subiect va fi foarte puternic. Adică spiritismul și tot ce înseamnă conștiința în moarte, înțeleasă greșit de celelalte denominațiuni, va fi cu putere folosit de Satana înaintea revenirii Domnului Hristos. Corect. Da. Într-adevăr, cuvântul sufletele sub altar, care strigă, poate fi luat așa ca un argument. Dar acest verset din Geneza, capitolul 4:10, spune că sângele strigă. Acum, cum poate sângele să strigă? Este clar că când Domnul spune aici lui Cain, vocea sângelui fratelui tău strigă, este clar că nu vorbește despre ceva literal, ci este ceva metaforic, în sensul că Abel a fost mort, dar Domnul a fost viu. Și Domnul cunoștea fapta lui Cain. Și pentru Domnul, sângele lui Abel, adică sufletul lui Abel strigă către Domnul să facă ceva, să-l răzbune, nu? Deci eu cred că același lucru se referă și la aceste suflete de sub altar care strigă pentru că Domnul este viu și Domnul cunoaște modul prin care aceste suflete au murit. Și El știe, în urechile Lui, Dumnezeu se exprimă figurativ, sângele lor strigă către mine să fac ceva. Este clar că acolo nu există în cer un altar sub care Dumnezeu ține niște suflete în mod literal, ci este o exprimare figurativă, metaforică, în care Domnul spune că sângele lor strigă către mine că să intervin, să fac ceva. Dar Domnul spune, mai stați, aveți răbdare pentru că nu a venit încă timpul. Da, așa cum a spus sora Alina, Biblia se studiază în întregime, în context și noi avem versete foarte clare că sufletul care va păcătui va muri sau că cei care au murit nu știu nimic, toate gândurile lor s-au dus. Deci n-are cum să fie ceva literal în cer în care ei vor, care strigă că... Pentru că chiar și teologia aceasta despre nemurirea sufletului, oamenii aceștia cred că când omul moare, dacă a fost drept, se duce în rai. Păi, nu știu, acest altar și aceste suflete îngrămădite, strigând, nu mi se pare ca rai. Nu?
Da, deci este clar că e vorba de o exprimare figurativă. Sora Teodora, sora Gabriela și fratele Florin. Așa este. Doar adventiștii au înțeles că Biblia nu este o carte de istorisiri sau de povești spuse copiilor ca să doarmă bine noaptea. Biblia este o carte complexă, iar noi toți am făcut o școală și toți am învățat despre stilurile literale. Deci, cine vrea să înțeleagă Biblia doar la un anumit nivel, la nivel faptic, da? Are o înțelegere reducționistă sau redusă, pentru că Biblia nu poate fi doar la nivelul acela. Deci, sângele înseamnă sufletul, înseamnă viață. Iar când ai viață, țipi, strigi, faptul că acele persoane nu mai sunt în viață, cum am spus, influența lor, influența faptelor, a exemplelor lor, strigă la Dumnezeu. Și asta denotă faptul că Dumnezeu nu doarme acolo cum se pictorisește în literaturile astea ortodoxe sau în alte literaturi. Deci există o justiție divină. Există un moment în care toți vor sta înaintea judecătorului divin și toți vor spune drepte și adevărate sunt lucrările și căile tale, Doamne. Biblia nu este o carte de folosit ca argument așa să închizi gura cuiva. Îți trebuie puțin creier, puțină profunzime ca să o înțelegi. Și doar adventiștii au această capacitate, pentru că Domnul i-a descoperit lui William Miller cele 14 reguli de interpretare, în care există exprimare literală sau simbolică. Atât am vrut să spun. Da, mulțumim. Sora Gabriela a dat mâna jos. Fratele Florin. Vreau să spun ceva, credeți-mă, când a vorbit sora Teodora și a zis ne trebuie puțin creier. Într-adevăr, zice, cum a zis lui Sara, ai râs. Eu chiar am râs când a zis sora. De ce am râs? A zis, trebuie să avem puțin creier. Sora Teodora, noi toți avem creier în cap. Toți avem, nu poate unul să spună din toate miliarde, toți au creier că au fost făcuți. Altceva depinde cum îl folosește. Nu, ascultați-mă un pic, vă rog, nu mă întrerupeți. Eu nu vă întreb, de ce? Ca să înțelegeți. Creiere avem toți. Problema asta e lipsa Duhului lui Dumnezeu. Aici este problema, că Dumnezeu lucrează la inima și mintea ta în creier tot dacă vine Duhul lui Dumnezeu. E lipsa Duhului Sfânt pe care o avem. Amin. Asta este stringentă. Bun. Acum ce vreau să zic legat de subiectul cu altarul, cu sufletele. Mi-aduc aminte că fratele de ce, bă, dar ce mare poate să... Mi-aduc aminte de Avram, cu pilda cu bogatul și Lazar. Zice că a fost dus bogatul în locul de chin, zice că săracul Lazar a fost dus în sânul lui Avram. Păi vă dați seama ce sân mare are Avram ca să cuprindă pe toți cei amărâți care au fost oprimați și vă dați seama ce sân mare are Avram? Deci nici nu ne putem da seama cât de sân mare poate să aibă Avram să-i primească pe toți acolo. Asta am să spun. E tot plastic, e ceva clar. Da, sora Alina. Da, ce a zis dumneavoastră legat de faptul că se crede că atunci când cel bun moare ajunge în rai și cel rău ajunge în iad. Aici deja în învățătura aceasta despre faptul că morții merg undeva, deci nu mai sunt constanți în ceea ce cred. Și lucrul acesta ar trebui să fim noi conștienți când vorbim cu cineva dintr-o altă, adică să scoatem în evidență că există o întrerupere, ceea ce se întâmplă chiar și la noi în biserică atunci când e vorba de moartea Domnului Iisus Hristos. Da. Am ascultat discuții teologice chiar pe posturile noastre de televiziune, susținându-se că Domnul Hristos nu a murit, a murit doar umanitatea și am mai studiat și noi lucrul acesta. Deci, vedeți, dacă avem o învățătură și nu rămânem constanți și nu rămânem până la capăt, automat ne dezicem de ceea ce noi înșine spunem că credem. Da. Așa când venim în discuție cu frații noștri, să punctăm lucrul acesta, că trebuie să studiem în contextul Bibliei și dacă noi credem că cei sfinți, mă gândesc acum la apostoli, toți au murit, mai puțin Ioan, și li se aduce închinare și cinste și venerație, că ei sunt acolo împreună cu Dumnezeu. În același timp,
ar trebui să fie împreună cu aceste suflete subaltare, nu? Da. Și așa oamenii, probabil că dacă le vorbim calm și cu... Adică din studiul ăsta noi ar trebui să înțelegem că învățăm și pentru noi, dar și să facem evangelizare. Pentru că venim în contact cu celelalte denominațiuni. Bun, mulțumim. Atât. Ioan nu a murit? Ioan nu a murit ca și martir. Așa, mulțumim. Da. Bun, haideți să mergem mai departe, ne întoarcem puțin înapoi. Interesant este că, haideți să vedem ce înseamnă de fapt, aceste suflete au fost ucise pentru cuvântul lui Dumnezeu și pentru mărturia pe care au ținut-o. Pe scurt doar, nu, să nu facem discuție mare, pentru că și timpul trece. Ce înseamnă pentru cuvântul lui Dumnezeu și pentru mărturia pe care au ținut-o sau au adus-o? Două lucruri. Deci nu au murit sau nu au fost ucise doar pentru cuvântul Dumnezeu sau doar pentru mărturie, ci au fost ucise pentru cuvântul și pentru mărturie. Pentru ambele lucruri. Da. Sora Alina, ai mâna ridicată. Scuze, mâna a rămas ridicată, dar, mă rog, pot să spun, Da. Era vorba de cuvânt, de adevărul pe care ei îl propovăduiau și mărturia, cred că era însăși viața lor. Da. Așa. Sora Teodora a ridicat mâna acum. Este foarte limpede că ei au acceptat cuvântul, da? Și pentru mărturia care au ținut-o, adică l-au pus în practică. Pentru că numai oamenii care trăiesc cu adevărat cuvântul sunt persecutați. Da, deci cred că credem la fel cu toți. Da, și eu sunt de acord. Cuvântul lui Dumnezeu, adică e vorba de adevăr, de doctrină, de teorie. Deci ei au ținut și nu au făcut compromis cu adevărul, în timp ce alții au schimbat sâmbătă cu duminică, au introdus tot felul de idoli în biserică, învățături false, dar aceștia au ținut tare de cuvântul adevărului și, de asemenea, pentru mărturia, adică viața lor practică. Deci nu doar adevărul a fost mustrare, ci viața lor trăită a fost o mustrare și a produs, de fapt, o persecuție și să fie uciși. În timpul nostru, la fel, Domnul are nevoie de o rămășiță care va sta tare pentru cuvântul Dumnezeu, adică pentru adevăr, dar și de asemenea prin viața lor vor dovedi că ei sunt poporul lui Dumnezeu. Și adevărul rostit și viața trăită va fi o mustrare pentru ceilalți și așa cum Domnul Hristos nu a putut să fie răbdat mai mult de 3 ani jumătate timp de, viața publică, adică ca învățător public, și a fost ucis, la fel atunci când Domnul avea un popor care nu doar va vorbi, noi vorbim destul de mult, dar și care va trăi ceea ce vorbește, lumea aceasta nu va suporta mult timp și se va ridica împotriva și va începe persecuția. Da, frate Gigi. Legat de, să zicem, de martirajul acestor suflete de sub altar sau în general a tuturor martirilor din această perioadă, celor 1260 de ani, e interesant un lucru. Deși când majoritatea dintre oameni aud despre moarte, persecuție sau, mă rog, chinjuire, nu e o încântare. Și e interesant un lucru care mi-a atras atenția. Spune profeția așa, că Domnul și-a dus biserica în pustie ca pe aripi de vulturi să o protejeze. E foarte interesant aspectul ăsta, că cei care au trebuit să moară ca martiri, de fapt au fost protejați, au fost duși într-o siguranță a mântuirii. Și eu cred că lucrul ăsta ar trebui să fie o încurajare pentru mulți când privesc la aspectul acesta al persecuției. Da.
Așa este. Bun, haideți să mergem mai departe. Și le-au fost date robe albe fiecăruia dintre ei. Versetul 11. Ce reprezintă aceste robe albe? Faptele Haina lor. neprihănirii. Au fost două voci. Haina neprihănirii și celălalt, nu știu ce a zis? Faptele lor. Eu aș zice curăția motivațiilor din spatele faptelor. Bun. Da, sora Alina. Vreau să zic haina neprihănirii, că sunt faptele pregătite de Dumnezeu în care să umblăm noi. Da, deci toți cei care și-au dat viața pentru Domnul vor fi îmbrăcați în haine sau robe, cum scrie aici, haine albe, care reprezintă neprihănirea lui Hristos. Da, haideți să citim un citat din Spiritul Profetic. Este din cartea Parabola Domnului Hristos, pagina 179. Rog pe cineva să citească. Milioane de credincioși au coborât în mormânt acoperiți de acuzații infame pentru că au refuzat să se supună amăgirilor lui Satana. Copiii lui Dumnezeu au fost socotiți de către tribunalele omenești ca fiind cei mai periculoși criminali. Da, Dar ziua este aproape când Dumnezeu va fi cel care va judeca. Atunci vor fi răsturnate hotărârile omenești. Domnul Dumnezeu îndepărtează de pe tot pământul ocara poporului său. Isaia 25:8. Fiecăruia îi se va da haine albe. Apocalipsa 6:11. Ei vor fi numiți popor sfânt, răscumpărați ai Domnului. Da, Ellen White aici se referă la milioane de credincioși din toate veacurile, deci nu doar despre cei care au murit în perioada aceasta a sigiliilor. Da, milioane de credincioși au coborât în mormânt, acoperiți de acuzații infame. Lumea i-a acuzat. Lumea i-a judecat. Și în sfârșit, când nu puteau să le, cum să zic, distrugă credința, au fost uciși. Da, sora Teodora. Deci eu am avut alt fel de viață, mai cu mai multe expuneri, la mai mari riscuri. Iar educația care este acum, bazată pe această filozofie păgână, a creat niște concepte de viață care să devină niște argumente, chiar în legile care sunt formulate, ca noi, care vrem să trăim adevărul, să ajungem sub acuzațiile acestea infame. Dar este un privilegiu, e un semn că facem ceea ce trebuie. Și se lucrează foarte mult prin intimidare, prin lucruri fabricate, da? Pe superficialitate. Deci atâta superficialitate te sperie. De aceea eu tot timpul mă rog ca Domnul să-mi dea mie înțelepciune de la tronul lui de milă și de har, care să depășească cunoștința din această lume. Atâta, eu numai asta mă rog. Și îi cer Domnului să-și arate puterea lui în fiecare zi. Vor începe vremurile adevărate în care vom fi testați. Să nu vă lăsați intimidați. Chiar am experimentat astăzi puterea acestui studiu. Deci, faptul că studiem această doctrină în puritatea ei, în curăția ei, eu am văzut efectul. Să stăm tari, să ne rugăm unii pentru alții, pentru că să știți că a început sfârșitul. Deci, nu mai e mult. Și vom fi, cum să zic, puși în vizor. Dar se merge pe minciună, pe intimidare, pe neștiință, pentru că noi suntem considerați niște ignoranți. Atât am vrut să spun. Da, mulțumim.
Scrie Psalmul 56, Dumnezeu va fi cel care va judeca. Lumea ne poate judeca. Problema este că de multe ori noi ne judecăm unii pe alții. Și ne judecăm greșit. Nu ne este dat dreptul să ne judecăm unii pe alții. Pentru că noi nu cunoaștem inima unui suflet, nu cunoaștem motivațiile unui suflet. De multe ori cei credincioși au fost acuzați greșit, au fost inventate chiar și anumite lucruri doar ca să fie împonegriți caracterele lor, dar vine ziua când Dumnezeu va scoate toate lucrurile de iveală și El este Cel care va judeca în dreptate. Bine, noi știm că 1944 a început judecata celor morți, dar eu mă refer acum la judecata celor vii. În loc să ne judecăm unii pe alții, ar trebui fiecare să ne uităm la noi, fiecare la sine, și să ne rugăm Domnului ca să ne scoată la iveală toate motivațiile greșite, toate gândurile greșite, toate păcatele pe care poate nici nu suntem conștienți că le facem, și până când timpul le are deschis să ne curețe de toate aceste lucruri. Pentru că sigiliul, vom studia capitolul 7, va fi pus doar asupra oamenilor care sunt fără pată. Oamenii care în caracter vor reflecta pe deplin pe Domnul Hristos. Dacă astăzi cineva crede că are dreptul să ajute pe frați, mai întâi să se întrebe dacă el a ajuns la acest standard al purității. Da, dacă cineva este curat 100% în caracterul lui, pregătit pentru sigiliu, să judece. Dar de multe ori scrie Biblia, de ce vă uitați la, cum se scrie acolo exact, în ochiul fratului tău, cum pe românește, ce cuvânt folosea? Bârna. Paiul. Din ochiul fratelui tău. Așa. De multe ori ne uităm la paiul în ochiul fratelui nostru și nu vedem bârna în ochiul nostru. De aceea Dumnezeu cere și dorește ca noi să ne rugăm unii pentru ceilalți, să ne ajutăm, dacă este posibil, unii pe ceilalți și să ne ajutăm unii pe ceilalți pe calea mântuirii ca să ajungem la desăvârșire. Da, sora Teodora. Inevitabil să aud lucruri sau auzim, poate vrem, poate nu vrem. Important este ce facem cu zvonurile care le auzim despre fratele nostru. Ce facem? Ce atitudine luăm? Râdem, ne batem joc, spunem și la alții sau ne punem pe genunchi? Ne rugăm, postim pentru fratele meu, pentru frații noștri. Deci asta, inevitabil să aud lucruri, da? E important ce faci cu ele. Le îngropi, le pui în pământ să nu le mai audă nimeni și te duci la Domnul și mijlocești pentru persoana aceea? Sau îți plac prăjiturile alea care apar în Biblie și se referă la cuvintele acestea defăimătoare? E uluitor ce se întâmplă în poporul lui Dumnezeu, dar să ne ajute Domnul noi să nu fim aceia. Da. Bun. Dacă cineva are ceva de completat, ultimul cuvânt înainte să închidem. Urmează al 6-lea sigiliu, săptămâna viitoare. Este interesant și studiul acesta. Și după aceea vom studia și solia sigilării, capitolul 7. Cred că acolo va fi foarte interesant. Da, mai este cineva care are ceva de adăugat? Ceva de spus? Da, nu e nicio mână ridicată. Dumnezeu să ne ajută să... Da, frate Cornel. Eu vreau să vă întreb, când va fi următorul studiu pentru Apocalipsă? Vineri seara. Următoarea săptămână, vineri seara. Da, frate Gigi? Da, vreau să completez legat de cei martirizați din pricina cuvântului lui Dumnezeu.
sora White spune că când Domnul Hristos va veni pe norii cerului, să zicem, când îi va învia pe cei mântuiți, îi va învia și pe cei care au persecutat pe toți copiii lui Dumnezeu, ca să vadă pe cine au persecutat, să vadă greșeala care au făcut-o. Da, așa este. Mulțumim pentru intervenție. Da, Dumnezeu să ne ajute să fim credincioși și să fim găsiți curați, albiți și să fim îmbrăcați în haină albă. Da, frate Cornel, mai vrei să spui ceva? Nu am înțeles bine aici. Ultima întrebare a fost, vor fi înviați toți cei care au martirizat pe copiii lui Dumnezeu sau pe Domnul Iisus? Bine, haide, o să discutăm puțin după ce închidem, că este puțin diferit, ieșit de subiect. După ce închidem cu rugăciune, vom discuta lucrul acesta. Ok? Da. Aș ruga pe cineva care dorește să închide cu rugăciune. Aș dori să mă rog eu. Ok. Să ne rugăm. Părinte scump, venim înaintea ta, acest grup care iubește adevărul, care dorește și practică sfințirea, să cerem de la tine, Doamne, ca tu să ne aperi dreptatea. Noi nu știm ce ne așteaptă pe fiecare, dar cel mai sigur lucru este ca noi să fim predați în fiecare dimineață și în fiecare seară puterii tale și ajută-ne, Doamne Iisuse, să râdem în fața necazurilor, să luăm ca un privilegiu, ca un semn că ceva se întâmplă bine în viața noastră dacă lumea este stârnită împotrivă. Noi nu știm ce ne așteaptă. Noi nu putem să trăim decât acum și aici. Acesta este timpul nostru, viitorul este timpul tău. Dar noi vrem să ne predăm în fiecare clipă puterii plinătății Duhului tău cel Sfânt. Te rog în mod deosebit pentru situația tatălui meu, te rog, Doamne, să-ți arăți puterea și să lupți tu. Deja este jurisdicția divină care trebuie să intervină. Omenește nu se mai poate face nimic decât să intervii tu ca să arăți oamenilor pe cine iubești, cu cine te identifici tu, monarhul universului, cu cei mai neînsemnați, cu cei mai disprețuiți, cu cei mai nevrednici, dar care iubesc adevărul, care doresc să reflecte caracterul tău. Ajută-ne, Doamne, să luăm în serios această luptă dintre bine și rău. Ajută-ne să devenim mult mai serioși, să invocăm puterea sângelui vărsat pe cruce, să alegem predarea totală pe care Domnul Hristos a manifestat-o în Ghețemani. Tu să fii regele inimii noastre, Doamne Iisuse. Și orice idol să fie mistuit de puterea ta, Doamne, că numai puterea ta poate să mistuie. La Carmel, puterea ta a mistuit jertfa. Ajută-ne, Doamne, să devenim mult mai profunzi și mai serioși cu tine și sinceri față de noi înșine. Să nu mai cochetăm cu păcatul, că vom arde în flăcările iadului. Cu succes, cu Evanghelia în gură, dacă nu renunțăm la idolii noștri și nu putem, Doamne, dă-ne putere. Puterea ta creatoare și vindecătoare, Doamne, să refacă ființele noastre, care suntem după 6.000 de ani de păcat. Ajută-ne, ajută-ne credinței noastre și arată-ți puterea ta, Doamne, în acest grup, Doamne, ca să nu râdă cei răi de noi, ca să nu fim de rușine, de ocară, să nu batjocorim jertfa ta, să nu batjocorim puterea ta divină. Fă-ne, Doamne, torțe vii, să avem curajul martirilor, curajul protestanților, puterea
luminii care ai dat-o prin Ellen White, Doamne. Suntem ultima generație. Ajută-ne! Nu știm ce ne așteaptă, dar știm că acolo unde vom fi, Tu ești cu noi și să nu ne fie frică. Te rog, intervină în situația noastră și îți mulțumim planul Tău să se facă, nu voia mea, nici voia altora, decât strict voia Ta. Îți mulțumim. Amin. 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 Amin.